Mă găsit, prieteni, meci din Cupa Franței, acolo unde Paris Saint-Germain încearcă să treacă probabil fără prea mari probleme de o echipă a lui Wascal, o echipă din Liga 4, o echipă de amatori practic, dar care a produs deja o surpriză trecând de Metz, formație din eșalonul secund. O victorie care iată o aduce pe Wascal în această fază a competiției. O fază în care nu s-au mai rămas foarte multe echipe și sigur că probabil că aici drumul lor se va opri. Ibrahimović în primul 11, cele două echipe, iată, s-au fotografiat împreună, amestecat, a fost un moment frumos. Se joacă pe un stadion din Lille, un stadion de aproape 100.000 de locuri, dar care nu-i aparține în mod obișnuit acestei formații de amator, care are un stadion cu doar vreo 500 de locuri și sigur că au fost obligați din postura de gaze să apeleze la această soluție. Nu are cum să fie în mod teoretic prea greu pentru Paris Saint-Germain să câștige astăzi, însă sigur că mulți dintre jucători vin cu gândul la ceea ce se va întâmpla în meciurile cu adevărat importante și sigur că va fi interesant de văzut ce va face Paris Saint-Germain. Vedem cum arată 11-le celor două formații. Sinigun poartă pentru Paris Saint-Germain, apoi Aurier, Kimpembe, Stambou și Kurzawa, în fața lor Rabiot, Verratti, Mota și Matuidi, Augustin și Ibrahimović în față. De partea cealaltă, sigur că sunt nume foarte puțin cunoscute, sau mai bine spus, deloc cunoscute. Samson este capitanul echipei și e în poartă, apoi Planck, Gore, Krita, Lore, în fața lor doi închizători, Acli și Bernadou, apoi Sasso, Diakité, Cabaye și Buardia. Paris Saint-Germain va avea lovitura de start în acest match și sigur că presa franceză a încercat să găsească motive pentru care această partidă e interesant de văzut pentru fanii lui Paris Saint-Germain, în special pentru că sigur că cei lui Wascal au toate motivele să vină și să se uite la această partidă. Au venit în număr totuși destul de mare spectatorii pe această arenă din nordul Franței, o confruntare în care spuneam că se joacă pe Stadium Nord de Lille Metropole. Și cred că sunt undeva în jurul la 4-5.000 de spectatori. Au fost lăsați câțiva jucători importanți al lui Paris Saint-Germain în Paris de Laurent Blanc. Mă gândesc aici la Edison Cavani, David Luiz, Angel Di Maria, Lavezzi, Pastore, Thiago Silva, Van der Vil și așa mai departe. Oameni care în turneul din Qatar, acolo unde Paris Saint-Germain a jucat bine, chiar a încheiat acolo cu o victorie în fața lui Inter Milano, au fost folosiți intensiv și sigur că acei jucători au fost lăsați acasă. Acum însă în acest meci de cupă sunt totuși și nume importante în rândul campioanei Franței și deținătoarea cupei Franței totodată, sigur, Paris Saint-Germain. Paris Saint-Germain e la primul meci din acest an 2016. În clasamentul Ligue 1 se află pe prima poziție cu 51 de puncte. Niciun fel de probleme acolo. O diferență mare față de Monaco, aflată pe locul secund. Ibrahimović. Un meci care este arbitrat de Michael Lazaj, un arbitru de 40 de ani, în general un arbitru care
scoate destul de ușor cartonașele galbene și chiar roșii. S-a întâmplat în ultimele meciuri pe care le-a arbitrat. Am văzut mai devreme pe Orie încercând un artificiu tehnic și nereușind. Acesta este Verratti, care trece ușor pentru moment, însă deocamdată jucătorii lui Paris Saint-Germain se distrează. Spuneam că au fost câteva motive găsite de presa franceză pentru a vedea acest meci. Unul dintre ele era pentru a vedea cum se prezintă această formație lui Paris Saint-Germain în 2016, fiind vorba de primul meci oficial din 16-imile echipei Franței. Rămas 32 de echipe. Un tur al campionilor din Qatar reușit, cu parizienii spuneam reușind să joace și să câștige meciuri acolo, poate unor echipe importante. L-am văzut pe Laurent Blanc, 50 de ani, omul care a preluat-o pe Paris Saint-Germain undeva în 2013, după ce a antrenat naționala Franței. Rabiot folosit acolo în dreapta. Kurzawa. De la Mota minge ajuns la Verratti și din nou aici la Rabiot. Orie. Sigur că amatorii de la Oascal n-au altceva de făcut decât să stea comasați în apărare și să spere că vor reuși să reziste. Puțin probabil totuși. Minge recuperată ușor, poartă Sirigu. L-am văzut pe Orie acolo, iată reprimind mingea. Verratti. Spuneam că au fost păstrați destul de mulți jucători în Paris, dar a fost oarecum surprinzător păstrarea lui Marquinhos pe bancă și presa din Franța speculează în mod intensiv asupra acestui subiect, în sensul în care Marquinhos se pare că și acceptă cu greu această postură de rezervă și că se vorbește despre o plecare a lui cât de curând, despre interesul arătat de câteva cluburi importante din Europa și în special de Chelsea. Aici o acțiune ceva mai promițătoare. Echipa lui Oascal, care, repet, a reușit o surpriză importantă trecând de Metz. A fost un 2-1 undeva pe 6 decembrie. Au condus chiar cu 2-0. Spuneam că Oascal, echipa de amatori, joacă în așa numita ligă CFA, o ligă a amatorilor. Aici e Satsau. Și iată ce situație! Minge pe lângă poarta lui Paris Saint-Germain. Incredibil! Ce greșeală! Excelent! Minge pe centru. Foarte bună pasa. Și apoi un șut care se duce puțin pe lângă poarta lui Sirigu. Șut însă cu piciorul stâng. Minutul 7, cea mai importantă ocazie de până acum, iată, îi aparține lui Oascal.
Aici însă s-ar putea deja să regrete faptul că au trezit gigantul din Paris. O adevărată luptă între David și Goliath. Așa se anunța acest meci. Oricum, interesantă această reacție a lui Oscar. Era cât pe ce să marcheze ceva mai devreme. Încă o minge recuperată acolo în dreapta de Acli. Rabiot. Verratti. Laurent Blanc strigă la jucătorii săi să înainteze. Aici o minge în dreapta pentru Orie, care o ridică pentru Ibrahimović. Ibrahimović ajunge la minge. Iată intrare destul de tare. O degajare utilă. Mingea ajunge la Verratti. Foarte bine Ibrahimović acolo. A încercat o diviere pentru Rabiot. Acli. Din nou cu o pasă în față acolo. Însă iese foarte bine Sirigu de data asta. A trecut aproape 10 minute din acest meci de Cupa Franței între Oscar și Paris Saint-Germain. Cea mai importantă fază de poartă până acum le-a aparținut amatorilor din Liga 4. Un sistem interesant acolo cu numai puțin de 64 de echipe împărțite în 4 grupe de câte 16 și fiecare câștigătoare de grupă are ocazia să promoveze în Ligue Național, eșalonul al treilea francez. Pascal, interesant, a mai întâlnit Paris Saint-Germain în Cupa Franței în urmă cu aproape 25 de ani, în 1991. Și atunci a fost 1-0 pentru Paris Saint-Germain. Poate mai interesant este faptul că anul acesta, Pascal, în Liga 4 a jucat cu echipa rezervelor a lui Paris Saint-Germain, care evoluează în acea competiție și au câștigat ei cu 1-0. Rabiot. Kurzawa. Din nou pentru Verratti. Dublează scurt. Verratti cu o pasă bună în față acolo. Matuidi a încercat să se descurce, însă n-a reușit să facă suficient de ușor. Foarte bună pasă. Totuși, Sirigu atent, stă undeva la 16 metri pentru că linia de fundaș a lui Paris Saint-Germain e aproape de mijlocul terenului și sigur încearcă să acopere acest spațiu ca un adevărat liber. Matuidi. Ibrahimović încearcă să-și creeze spațiu acolo în mijlocul careului, însă deocamdată Kurzawa nu găsește resurse pentru o pasă. Se joacă mai multe meciuri din Cupa Franței, câteva chiar interesante. Aici e din nou o situație foarte bună. Un șut pe poartă! Oh. Era steagul ridicat pentru această a doua încercare. E
Incredibil ce șanse au avut aici. A fost oportunitatea lui Diakite, iată, care venea aici să urmărească acest șut al lui Satsau. Câteva sperieturi serioase trase aici de Paris Saint-Germain. Nu va fi deloc ușor, așa cum părea acest meci. Putea să deschide scorul lui Pascal Verratti. Mingi care a trecut și pe la Rabiot. Rabiot combină cu Orie. Încetare cu piciorul stâng, pe care o reține însă ușor Samson. Pascal, care în momentul de față se află la egalitate în grupa ei A din Liga 4 cu primele două clasate, are 39 de puncte, vine după o perioadă foarte bună de joc în care nu a mai pierdut de luni bune chiar, de fapt două luni. Sunt 7 meciuri consecutive fără înfrângere pentru Pascal. Lur a primit acolo cu numărul 3, iată minge degajată însă de Crita. Pasa greșită pe care a dat-o Orie. Și apoi șutul cu piciorul stâng. Pasă bună acolo pe culoar, să vedem dacă vine centrarea în fața porții. Ce șansă! Orie ține totuși mingea în joc, Verratti, minge centrată de Verratti pentru Ibrahimović, care lovește mingea acolo. Încă o dată acțiunea. Mingea a trecut puțin prin fața lui Augustin, iată-l, care aici ratează contactul. Cea mai importantă oportunitate pentru Paris Saint-Germain. Mingea întoarsă pentru Sidigu. PSG tratează deocamdată cu oarecare, hai să spunem, lejeritate acest meci și putea să o coste chiar în două rânduri. Două oportunități în 6-7 minute a avut Pascal, minutul 7 și minutul 13. Având aici chiar curajul unui atac pozițional cu 6-7 jucători aduși în jumătatea lui PSG, care pleacă însă destul de repede. Nogosan a dat pentru Matuidi acolo, mingea se întoarce la Verratti. Verratti din nou pentru Rabiot, mai mult spațiu acolo în zona centrală pentru Rabiot, care totuși nu accelerează și preferă o pasă în dreapta pentru Orie. Așezați pe trei linii oamenii lui Pascal, încearcă să-l oprească acolo pe Verratti, Ibrahimović. Trebuie spus că e puțin probabil că Laurent Blanc să fi pregătit în mod special acest meci. Dacă vreți, ca o dovadă a lipsei de interes față de această partidă din partea campionilor Franței, în momentul chiar pe site-ul lor oficial, Pascal era trecută ca echipă de eșalonul al 5-lea. Figura că ar fi jucat în CFA 2, însă de fapt joacă în CFA 1. Aici o greșeală
din nou ezitări ale defensivei lui Paris Saint-Germain. O săptămână au avut la dispoziție de Crăciun jucătorii lui Paris Saint-Germain de relaxare, apoi au venit acele cele meciuri din Qatar. O pauză de odină la întoarcerea în Franța. Ieri un antrenament ușor și astăzi meci. Mingi care a ajuns acolo la Diakite. A fi out pentru Pascal, care deocamdată, timp de 18 minute, cu cea mai bună echipă a Franței din ultimele sezoane, iată, se află la egalitate, 0-0. Da, bun dribblingul lui Buardia. Buardia caută o soluție, centrează cu piciorul stâng, mingea i-a căzut acolo pe cap lui Cabai. Iată-l pe decarul lui Pascal, a fost însă un fault, pe mine de el am impresia. A, nu cred, prea ușor de-a. Michael Lasaj a fost din calea afară de drastic lor aceste decizii. Verratti pentru Orie, aici în banda stângă, în banda dreaptă, lipit de tușă. Orie pasă bună pentru Rabiot, în care mingea n-a ajuns, n-a trecut până la Ibrahimović. Se joacă, spuneam, mai multe meciuri din Cupa Franței. În general, sigur că echipele importante din Ligue 1 joacă în deplasare. Saint-Étienne joacă la Rouen-l'Étape. Lyon deja conduce cu 1-0 în disputa de la Limoges. Bordeaux e în deplasare la Fréjus Saint-Raphaël. Montpellier joacă la Épernay. Așa mai departe. Lorient joacă pe teren propriu în fața celor de la Tours. Până acum un singur gol marcat în meciul ce se dispută la această oră. Thiago Motta, bună pasă, Urzawa încearcă să centreze, scoate cornerul lui. Hai să vedem această lovitură de la colț, minutul 22 pentru campioana Franței. Primul corner pe care l-a avut PSG-ul. 5-6 oameni de la Pascal sunt acolo la 10-11 metri de propria poartă. Dulce Sport 1, puteți urmări partea dintre Crystal Palace și Chelsea. Iată pe Ibrahimović. Destul de frig în nordul Franței la ora acestei partide. Pascal pleacă încă o dată pe contraatac, sunt 3 contra 3. Minge care însă nu trece.
Bine, șutul blocat, se joacă cu mult curaj. Mă rog, ăsta n-a pierdut acolo duel de la mijlocul terenului. Lur. Încearcă să joace cu mult calm oamenii lui PSG. Verratti. Pleacă Augustin în dreapta. Urcă și Orie. Verratti însă preferă să combine acolo în centru cu Rabiot. Ibrahimović într-o poziție centrală, undeva la marginea careului, alături de Augustin. Kimpembe și iată mingea care pleacă de la Matuidi din dreapta pentru urcarea lui Orie. Acesta este Matuidi. Bles Matuidi, care în mod normal joacă pentru Paris Saint-Germain cu numărul 14. Mulți dintre jucătorii aici au renunțat. Prima ocazie, Augustin. S-a întins acolo, un efort bun făcut de el. 24. S-a remarcat în acel tur din Statele Unite ale Americii, Augustin. Cu câteva meciuri foarte bune. Paris Saint-Germain deja un nume global. E adevărat că avem și investiții masive pentru această echipă a lui Laurent Blanc. O echipă care, după cum probabil bine știți, este acum sub influența unui grup venit din Orientul Mijlociu. Paris Saint-Germain deținut în proporție de 70% de Qatar Sports Investments, care a luat mai întâi undeva în jurul la 40% din acțiuni pentru vreo 50 de milioane de euro și apoi a preluat controlul total un an mai târziu, când a luat și restul de 30%, cum spuneam, deține 70% dintre acțiuni. Colonii Capital și Capital Partners. E aici fază de 1-0, dar pe care deocamdată nu-l vede pe tabelă. A tras și Rabiot, minge care s-a dus mult peste însă. O atitudine aproape amicală din partea arbitrului, o ratare a lui Augustin, apoi șutul lui Verratti și execuția lui Rabiot. Foarte bună intervenția. Portarul Samson a reușit să se evidențieze la tripla ocazie de mai devreme lui PSG. Ibrahimović pierde mingea ușor acolo. A fost minge furată, dacă vreți, de Planck. Fundașul lateral dreapta lui Huascal. Matuidi pentru Ibrahimović. Rabiot, foarte frumos, a schimbat direcția. Mingea până la Orie. Atacul lui PSG respins pentru moment. Verratti. Lucrarea de cap a lui Cabain a fost chiar cea mai bună, însă deocamdată Huascal supraviețuiește. Anul trecut, de fapt în sezonul trecut, Paris Saint-Germain a câștigat Cupa Franței în fața lui Auxerre. Nu este
primul trofeu de acest fel din visteria lui PSG. O minge pe care o câștigă acolo Verratti și pe care o ridică în careul de 16 metri. Ibrahimović se pare că ar fi faultat. Plank a încasat acolo, cred, un cot, nu, o lovitură de antebraț în piramida nazală, dar e în regulă. Foarte frig. Un pic peste 0 grade, un grad Celsius. Rabiot câștigă duelul în tușă, încă un sfert de oră cu aproximație până la finalul primei reprize. Minge întoarsă acolo de omul lui PSG, Thiago Motta. Kurzawa încearcă să-l găsească pe Ibrahimović. Stambuli a trimis mingea înapoi. Publicul încearcă să se încălzească un pic, să se anime pentru acest final de repriză întâi. Nu sunt foarte mulți fani ai lui Oascal, mai degrabă oameni veniți interesați să-i vadă pe jucătorii lui Paris Saint-Germain. Spuneam că PSG, după 19 etape în Liga, este pe prima poziție, detașată, nu are nicio înfrângere, are doar 3 rezultate de egalitate cu Angers și cu Rans. Minge bună acolo pentru apariția lui Augustin. Din nou foarte bine a apărut însă Samson. Și a mai fost un 2-2 al lui PSG pe teren propriu, singurul egal de acasă, de fapt singurele puncte pierdute acasă cu Bordeaux. Altfel 16 victorii pentru Paris Saint-Germain, care în campionat are cel mai bun atac și de asemenea are cea mai bună apărare. 48 de goluri marcate, doar 9 primite în 19 partide. Etapa 20-a din Franța, prima a returului, o programează pe Paris Saint-Germain pe teren propriu cu Bastia. Deci va fi peste doar 5 zile. Rabiot, Verratti. Șutul lui Aurier. Și din nou lovitură de la colț pentru Paris Saint-Germain, iar pe Samson, care deja poartă urmele intervențiilor sale. A plonjat. A avut câteva reflexe foarte bune. O minge care a ricoșat din Motta. A coborât mult Matuidi acolo, e în spatele lui Rabiot pentru moment. Iată pe Matuidi. Vine și Ibrahimović. Încearcă să dea un pic mai multă coordonare atacului Paris Saint-Germain acum. Minge aruncată pentru Aurier. Lor a respins pe spate, însă mingea este recuperată acolo de Stambuli. Krita a reușit să se îndepărteze pericolul și acum din nou pe contraatac. A văzut pe Diakité reușind să protejeze bine.
Gore, o pasă bună în dreapta, ieșirea lui Oascal. Și va fi corner. Ne mulțumim Rabio pentru faptul că n-a avut o intervenție mai bună. Sigur că astfel de faze fixe reprezintă șansa principală pentru Oascal de a marca. Deși am văzut, au avut două faze extrem de rapide de contraatac și după erori masive ale lui PSG. Minge aproape direct pe poartă pe care Sirigu trebuie să o respingă din nou în corner. Dan prin plan cu numărul 5, fundașul central Crita. De altfel sunt fundașii centrali Crita și Gore. No corner. Mingea a fost prelungită în careul de Diakite și apoi Matuidi a trimis-o din nou în corner. Încă o minge bună, undeva la marginea careului de 6 metri. PSG nu arată chiar cea mai hotărâtă echipă în momentul de față. Au probleme serioase jucătorii lui Laurent Blanc și la aceste faze fixe și la ieșirile pe contraatac ale lui Oscar. Repet, o echipă oficial văzută ca una de amatori. Este Liga a 4-a în CFA, fiind compusă din 64, spuneam, de formații. Sigur că ele sunt împărțite în 4 grupe zonale, tocmai pentru că deplasările să fie mai ușoare pentru echipe care totuși au bugete foarte mici. Verratti din nou încearcă un dribbling, o pasă bună pentru Rabiot. Rabiot în careu. Din nou a lipsit lui Rabiot luciditatea în ultima pasă. Mai avut două situații similare, bune. Minge pentru Ibrahimovic! Pe lângă. Minutul 35. Prima atingere mai importantă a lui Ibrahimovic. Nu e offside. Foarte bună pasa lui Kurzawa. Cred că mingea și lovit acolo stâlpul de susținere al porții. Încă 10 minute până la finalul primei reprize. Prea mic Verratti la 1,65 m pentru acel duel aerian. Verratti are însă alte calități. Un jucător tânăr, 23 de ani, a dus de la Pescara în 2012. S-au plătit niște bani frumoși, dacă sunt să ne gândim că Verratti avea atunci aproape 20 de ani. 12 milioane de euro a dat Paris Saint-Germain pentru a lua din Italia. Oricum, Oascal, cred că merită acest rezultat de egalitate de până acum, având în vedere că au făcut multe pentru a încurca pe Paris Saint-Germain. Au avut cel puțin două oportunități serioase, chiar dacă și PSG-ul în ultima vreme a ratat din poziții foarte bune. Arbitrul a lăsat jocul să continue aici, viteză mult, mult mai bună pentru Orie, care a trecut pe lângă Cabai ca un TJV. Matuidi. Ibrahimovic. Din nou Matuidi.
Ibrahimović, o pasă pe care o dă în spatele lui Iorie. Radio. Încearcă să găsească acolo varianta pentru urcarea lui Kurzawa. Verratti cu o nouă minge de urmărire pentru Orie. Orie cred că a încercat să reia din prima spre poartă. Thiago Motta, fără nicio fel de emoții, a venit bine acolo. Din nou o șansă aici pentru Oascal. De data asta însă treiarul lui PSG, Kimpembe, intervenit corect și precis. Orie până la Matuidi. Nu se dă nimic. A apărut o împingere destul de evidentă. Cred că se putea da 11 metri, însă Michael Lazaj s-ar putea să fost impresionat de felul în care joacă această formație de Liga 4 și i-a mai dat o șansă. Toată lumea s-a așteptat la un scor fluviu, însă iată, cu 5-6 minute până la finalul reprizei întâi, continuare Paris Saint-Germain și Oascal sunt la egalitate în acest meci de Cupa Franței. Rabiot. O pasă mult prea în spate pentru Verratti, au pierdut un tempo. Verratti cere cu echipierilor să iasă din acea zonă aglomerată. Până acum însă nu prea au fost situații bune pe zona centrală, cât mai degrabă pe culoarele laterale, acolo unde Kurzawa în stânga sau Orient dreapta au reușit acțiuni ceva mai periculoase. ...4-5-1 e așezarea în teren, în defensivă a lui Oascal. Stambuli până la Rabiot. Minge printre picioarele lui Lasaj. Verratti încearcă să-l găsească pe Ibrahimović. Verratti din nou la minge. Sunt 4-5 jucători în 2-3 metri pătrați. Foarte aglomerată acea zonă. 3 erau de la PSG. S-a încurcat reciproc, aș zice. Mingea aruncată în față pentru apariția lui Diakite, însă a ieșit bine Sirigu. Nimeni de la PSG nu pare foarte dispus să consume energie. Jucând la această intensitate, sigur că PSG oferă lui Oascal o șansă. Gândiți-vă că Oascal ar fi putut să marcheze măcar o dată până acum, dacă nu în două rânduri, și un gol în față, cu doar o repriză de apărat un asemenea scor, putea întâmpla orice, dar sigur că și Paris Saint-Germain a avut câteva bune oportunități în ultimele 20 de minute. Rabiot, în dreapta așteptorie, Ibrahimović, s-a întors frumos Ibrahimović, însă până la urmă a pierdut balonul. O minge pe care Akli, iată, i-o fură. Calcă vizibil
deranjat Ibrahimović după acel contact cu Akli. Mingea care l-a sărit pe Burgia. Gerati pentru Ibrahimović. Rabiot, zonă bine aglomerată de oamenii lui Huascal, care au rezistat tentației de a fi foarte, foarte aproape de careul de 16 metri. Adevărat că ei sunt comasați în propria jumătate. Ne păstrează doar pe Buargia în fața acolo, șeptarul lui Huascal. Dribbling frumos, vine și Buargia. Undeva la 40 de metri de propria poartă, de acolo începe reduta. Ce șut aici al lui Ibrahimović. Șut pe care Ibrahimović îl pune de la cam 25 de metri, fără elan. A făcut un singur pas și a tras. Mingea s-a dus foarte aproape. Două oportunități deja pentru Ibrahimović. Gerati. L-are în dreapta pe Rabiot, îi pasează însă lui Orie. Am intrat în ultimul minut. Este extrem de important pentru Huascal să nu primească gol în aceste ultime secunde ale reprizei întâi. Și ar fi cu atât mai important să reușească un gol, oricât de surprinzător ar fi el. Minge care s-a dus către Diakite. Ibrahimović e singur acolo, vine și Matuidi. Ibrahimović, un dribbling spre dreapta sa, însă dacă arbitrul Michel Lazaj n-a fost impresionat. Ibrahimović i-a arătat banderola trasă de pe braț, pe antebraț de adversarul său. Semn că duelul a fost neregulamentar. După exact 45 de minute, 0-0 în meci de Cupa Franței între această formație de Liga 4-a, Huascal și Paris Saint-Germain, campioana Franței deținătoare a cupei. Luăm pauză. Destul de frig, aproape de 0 grade și cred că temperatura reală pe care o resimți tocmai din cauza vântului e undeva la sub 0 grade. Huascal în echipamentul galben, atacă de la stânga la dreapta. Sau mai bine spus, se apără de la stânga la dreapta, pentru că în cea mai mare parte a timpului așa au stat lucrurile. Ibrahimović cu o primă minge pe care a reușit să o fure de acolo, cu efect a încercat să înțepe mingea pe lângă portarul Samson, care a avut câteva intervenții foarte bune. Minge cu efect primisă de Ibrahimović. Spuneam că Paris Saint-Germain, care se află în momentul de față pe prima poziție clar detașată în Liga, se pregătește de primul meci din retur cu Bastia pe data de 8. Diakite câștigă acel duel, protejează bine. Numărul 8 acolo, Bendaou, în mijlocul terenului, unul care și-a păstrat și el calmul. Acesta este Kimpembe, numărul 3 al lui PSG. Presnel Kimpembe, un jucător
născut în Beaumont-sur-Oise, în Franța, jucător foarte tânăr, de 20 de ani. Berati primite acolo pentru Ibrahimović. Deocamdată Ibrahimović bine blocat. S-a apărat atent în zonă la el, fie Gore, fie Krita. De asemenea a venit și a ajutat acolo și fundașul lateral dreapta, Plank, în mai multe rânduri. Krita a încercat să combine acolo rapid cu Bendaou. A spus că meciul poate foarte bine să aibă prelungiri dacă după 90 de minute scorul va fi egal. Aici un șut al lui Ibra, dar în minutul 48, puțin pe lângă poarta lui Samson, care acoperise însă bine spațiul. Mingea nu cred că ar fi ajuns în poartă, n-ar fi trecut de brațul său dacă Ibra ar fi reușit să direcționeze un pic mai bine. Rabiot, împins. A fost faultul comis de Satsau. Ramblan, omul care spunea că a venit la PSG după ce a condus naționala Franței între 2010 și 2012. Înge direct pentru Samson, care nu se complică, boxează. Noram Lang preluase acel național a Franței după un campionat mondial din Africa de Sud dezastros făcut de Franța, care a fost eliminată din faza grupelor în 2010. El a dus-o până în sferturile campionatului european din 2012, destul de modest oricum. Am văzut pe Rabiot. Au fost destul de multe lovituri de la colțul terenului în acest meci și n-au fost puține nici pentru Oascal, care a avut chiar 3 astfel de faze fixe. Intervenție bună a lui Plank. Stambul i-a ajuns primul la minge. Rati preferă o pasă înapoi pentru urcarea lui Kimpen. Spuneam că un jucător născut în Franța, dar acest Kimpembe este de fapt de naționalitate congoleză. De fapt o combinație între un tată congolez și o mamă din Haiti. Aproape un an de când Kimpembe a debutat pentru Paris Saint-Germain în Liga, atunci când a apărut în locul lui Thiago Motta prin meci cu Lens. Ibrahimović, o minge, o greșeală mare, cred că e penalti. Nu! No. A fost steag ridicat pentru offside, a început să și plouă. Nu trebuie să vede. Da, e offside. Decizie bună luată de arbitru. Altfel, intervenția era de 11 metri pentru ținere de tricou. Ținere a lui Gore. De lăudat efortul lui Oascal de până acum. Aici o minge care se scurge pe lângă doi oameni al lui Oascal. În continuarea, dacă mingea ar fi avut un pic mai mult efect, probabil că ar fi ajuns la Rabiot, care venea din linia a doua lansat. Acesta este Augusta. Iată pe Verratti. 200 milioane de euro
repet, plătite pentru aducerea sa în 2012 de la Pescara, pentru care evoluase și în, în Liga a doua. Ibrahimović. Bună pasă pentru Matuidi. Parizienii parcă au început să tureze motoarele. Pasă bună de la Verratti. Imediat preluare pe poziții viitoare și apoi șutul cu latul, însă nu suficient de, de precis această execuție. Romblanc la marginea careului deocamdată destul de cal. Kimpembe pentru Orie. Augustin a venit acolo în banda dreaptă. În prima repriză Augustin a fost în zona centrală a atacului alături de Ibrahimović, însă acum Ibra pare să primească mai mult spațiu și adică chiar coborând la mijlocul terenului. Stambuli, bună pasă, intrare acolo pentru Rabiot, însă din nou Samson atent. Frumoasă întoarcerea de mai devreme a lui Acli cu numărul 6. Da, Matuidi. Ibrahimović a protejat bine mingea și continuă acțiunea. Da, cred că trebuia să dea aici fault pentru intervenția asupra lui Augustin, care a fost nevoit să sară pentru a se proteja, a pierdut însă din, din viteză și n-a mai putut ajunge la acea minge. Iată-l, aici trebuia să fie fault. Mota. Mota care sigur că e unul dintre jucătorii de bază ai lui Paris Saint-Germain. Mota, un jucător care a ajuns și la 33 de ani și care a trecut și pe la Inter, a jucat înainte la Barça, a jucat la Atletico Madrid. A venit de la, de la Inter în 2012 la, la PSG. Acțiunea lui Oascal. Frumoasă minge pentru Plank. Plank în careu. Până la urmă Paris Saint-Germain scapă. Dar încă o dată letargie, aș spune, în jocul lui Paris Saint-Germain. Iată pe Plank. Foarte bună pătrunderea sa în care eu n-a găsit însă nicio soluție pentru o minge în care eu mic acolo unde s-a fost și un coechipier. Ibrahimović foarte frumos atinge mingea și o păstrează în posesie. Rabiot. Nu e foarte clar cu cine a vrut să combine acolo Verratti, probabil că cu Matuidi. Sunt optimistă în încercarea asta, Matuidi era departe. Între timp, Lyon în Cupa Franței conduce pe Limoges în deplasare cu 4-0, tocmai a venit și golul al patrulea. Sunt de multe rezultate de egalitate fără gol marcat până acum. Eperne cu Montpellier și așa mai departe. Ajaccio e la egalitate cu Volvic, echipă de asemenea de, de amatori. Aici o primă schimbare.
Este Diakité. Nu e chiar foarte mulțumit că încă din minutul 57 este înlocuit. Intră Tekendo. Henri Tekendo. Foarte puține informații despre acești jucători, chiar și pe site-ul oficial al echipei. Intră Lucas, iese Rabiot. Pe Lucas. Lucas, unul dintre cei patru brazilieni pe care are Laurent Blanc în echipă. Lucas Moura, 23 de ani, în care a ajuns acum aproape 3 ani la PSG, în 2013. A fost adus direct de la São Paulo, în Brazilia. Era foarte tânăr atunci. Era 19 ani. S-a vorbit despre un transfer în jur la 50 de milioane de euro pe traducerea sa. Augustin. Paris Saint-Germain care îl are pe Ibrahimovic aici. El este și golgheterul campionatului Franței, cu 15 reușite. Deocamdată Ibrahimovic nu a izbutit să marcheze. Poate aici Ibrahimovic blocat. Cred că mingea sa a fost blocat acolo. Plouă, cu frig. Nu e chiar o plăcere pentru marile vedete lui Paris Saint-Germain de a juca fotbal în fața unei echipe mici. Ești cu gândul să nu te accidentezi și te gândești poate că până la urmă oricum vei câștiga, însă asta speră și Pascal. Speră ca Paris Saint-Germain să o trateze în continuare cu un aer așa de superioritate. Paris Saint-Germain, echipa care are aproape 50 de goluri marcate în 19 etape din campionatul Franței. Stambuli pentru noul intrat Lucas. Dino Stambuli. Verratti. Verratti într-un duel cu celălalt Cesar, Acli, despre care nimeni nu știe aproape nimic. Unde pentru Ibrahimovic, lovitură de cap, e gol! Ibrahimovic nu se bucură însă excesiv. A marcat în fața unor formații cu adevărat importante de-a lungul carierei. Nu o să se bucure pentru reușită în fața unei echipe de amatori. Oricum nu o va face în mod mult prea evident, însă e un gol care cumva rezolvă, răspunde întrebărilor legate de prelungiri, în cazul în care cineva se gândea la așa ceva. E greu de crezut că acum Pascal va avea puterea să revină, chiar dacă nu e vorba decât de un singur gol și chiar dacă în prima repriză au avut două oportunități jucătorii lui Pascal. Întrebarea este dacă această echipă din nordul Franței va avea resurse măcar să iasă din propria jumătate pe atacul pozițional. Mă îndoiesc. Gol tipic, aș spune, pentru Ibrahimovic. În mai multe rânduri l-am văzut marcând cu astfel de lovituri de cap, nu foarte puternice, cu boltă peste portarii ieșiți târziu
la boxa mingea. Rimović aici aproape în rol de coordonator. O pasă însă nu tocmai fericită pentru Orie. Vine însă Stambuli și rezolvă. Această fază a competiției în istoria ei lungă, Paris Saint-Germain nu a pierdut niciodată calificarea. Niciodată din 1989-90 încoace, în acel sezon. Sunt practic 25 de calificări consecutive în primele 32 de echipe din Cupa Franței. Iar Paris Saint-Germain practic s-a calificat și a reușit să se impună de 53 de ori în ultimele 55 de partide cu formații care nu vin din elită, din prima ligă. Mai mult decât atât, în Cupa Franței, în 200 din ultimele 13 meciuri, aici un șut tare pe care îl scoate Samson. În 200 din ultimele 13 meciuri de Cupa Franței jucate în deplasare de Paris Saint-Germain au fost victorii. Ar fi interesant de văzut dacă în acest sezon Paris Saint-Germain va reuși să bifeze o nouă performanță, aceea de a-și apăra Cupa Franței, lucru care nu s-a mai întâmplat din sezonul 99-2000. Lucas, un șut tare. Un pic peste poartă. Cred că mingea a fost deviată totuși. Dar arbitrii n-au văzut decât repunere din care urmă. 25 de minute au mai rămas din acest meci, din Cupa Franței. O echipă de amatori care a rezistat aproape o oră în fața lui PSG. Echipa lui PSG, în care, iată, nu lipsesc nume mari. Tocmai a intrat și Lucas, Ibrahimović acolo, Sirigu, de asemenea, Mota. Foarte bună această deposedare prin alunecare. Rămânem la aceeași partitură cu PSG impunând ritmul în jumătatea adversă și cu Oascal încercând să găsească oportunități de contraatac. Curzawa, mingea care a fost preluată însă acolo destul de sigur de Satsu, minge degajată de Plank. Plank a avut în această repriză o pătrundere bună în care îl duce în cemetea lui PSG. Pasa sa înapoi n-a fost însă mult prea precisă. Ocupă a Franței, care se organizează din 1917 încoace. Peste un an se vor împlini 100 de ani. Spuneam că PSG are 9 cupe ale Franței câștigate, însă nu deține recordul de cele mai multe astfel de trofee luate. Olympique Marseille este cea care are 10. PSG ar putea să o egaleze anul acesta. De
Arad, că a trecut un timp de când OM a mai izbutit să ia această cupă. Hai să vedem această acțiune. O cupa Franței câștigată de OM, dacă mi-aduc bine aminte, ultima oară în 2007. Acum și atunci fusese o finală destul de complicată pentru OM cu Sașo. Da, sezonul 2006-2007 verificat cu Sașo la penaltiuri. Am să rectific, OM atunci a jucat finala doar. Ultima oară OM a câștigat Cupa Franței în 89. Dar iată că are totuși 10 astfel de cupe câștigate și alte 8 finale. Zaua, Augusta, spatele la poarta, alunecat, terenul devine din ce în ce mai dificil în condiții de ploaie. Verati a încercat o pasă pentru urcarea lui Orie. Destul de bine a stat însă acolo Lur, dașul lateral stânga lui Oasca. Sunt nume pe care nu le vom mai reîntâlni prea curând, probabil. În general sunt încătări trecut de 25-26 de ani, nu se mai poate vorbi despre oameni care să se remarce în mod deosebit aici, dar pare, cine știe, ar putea să prindă un contract pentru Liga a 3-a sau chiar Liga 2. Sunt șanse bune pentru Ascal să termine pe primul loc în grupa ei din CFA și să se califice în eșalonul al treilea, național. A venit pentru Curzaua, din nou Matuidi. Aici Lucas Mura, apărând acolo în locul lui Rabiot, un șut, într-adevăr, cu Samson, ieșit cam mult din poartă și Verratti era cât de ce să-l penalizeze. Minge care a avut și un pic de efect din exteriorul lui Verratti. Cred că bate și vântul suficient cât să modifice traiectoria. Încă 20 de minute până la finalul acestui meci, dacă nu cumva Pascal va izbuti să ducă partida în prelungiri, nu se știe niciodată. PSG-ul a ridicat practic piciorul de pe accelerație și acum joacă la ralanti. Ibrahimović, mingea se întoarce la Ibrahimović, șutul său cu piciorul stâng. Cred că a fost atins de plank. Bună șansă. Nu cred că a atins totuși plank. Arbitrul s-a păcălit, mingea a trecut prin spatele lui Plank și a sărit dintr-o brazdă. În fine, din nou Verratti, centrare slabă. Nu e timp, poate că în Liga 4 e timp să preiei și să te uiți, însă în fața lui Paris Saint-Germain, chiar și așa, blazată, mingile se pierd foarte ușor. Aici o greșeală însă, lipsă de concentrare. Stambuli s-a luptat să recupereze mingea. Curzaua, elegant, cu capul.
încep să paseze în voie într-un tempo scăzut la lui Laurent Blanc. Se remarcă aici Blanc prin felul în care a protejat mingea. Iată, încă o dată, în reluare, golul lui Ibrahimović. Samson n-a avut partea să devină pentru că a ieșit târziu și a lăsat poarta goală. Iată și pe Blanc, omul care atunci când evolua ca jucător național la Franța era piesă de bază. 3 meciuri i-au lipsit pentru a bifa 100 de partide oficiale în tricoul național din hexagon. Un jucător fantastic. Zava. Augusta. Din nou Verratti. PSG-ul strânge încetul cu încetul șurubul. Minge deviată în corner după centrarea lui Lucas Moura. Moura care are un stil extrem de la parte de a juca, aripă extrem de mobilă, foarte rapid, dar în același timp și destul de puternic, o minge care cade acolo pe spatele lui Krita. Thiago Motta, Verratti pentru Motta și PSG este îndepărtată de careul de 16 metri al lui Oscar. Să vedem care sunt celelalte scoruri din Cupa Franței în acest moment. Epernay Montpellier 0-1, între timp Montpellier a reușit și ea să treacă la conducere. Fréjus Saint-Raphaël Bordeaux 2-1, mod surpriză. Limoges Lyon 0-6 este scorul de până acum. Lorient cu tur 2-2, între timp Lyon cu scor la 7-0. Era un letap contra Saint-Étienne 1-1. O surpriză. Annecy Evian 1-1. De Volvic și împotriva lui Ajaccio 0-0. Muret cu Trelisac 0-1. Sarghemin cu Valenciennes 1-0. Aici acțiune de minge în dreapta pentru Orie care centrează dezamăgită. S-a mai jucat alte câteva meciuri din această fază a competiției, pentru care s-au discutat ieri. Nantes a reușit să câștige. A fost o surpriză, însă eliminarea unei echipe de Liga 1, Reims, în deplasarea de la Chambly, echipă de eșalonul al treilea. A fost 4-1 pentru Chambly. Mare surpriză. Altfel, Toulouse, Troyes, Angers, Sochaux, echipe de prima sau a doua ligă au mers mai departe. Oscar mai pregătește o schimbare. Probabil că vor introduce un atacant.
Inge care ajunge la Kurzawa. Mota. Numele de la 1 la 17 în Cupa Franței, ca de obicei, nu se păstrează numerele obișnuite pe tricouri. Tabai iese numărul 10. Tabai, mijlocaș lateral stânga, a avut câteva acțiuni acolo în prima repriză. În locul său intră Fernandez. 16. Vede pe Fernandez, jucător de atac. Nu știu ce a vrut să facă aici Ibrahimović. Nu cred că a vrut să tragă din la poartă. Are un pic plictisit Ibrahimović. Nu m-ar mira să-l vedem totuși schimbat și pe Ibra. A dat un gol. Singurul gol de până acum. Sigur că ar putea fi menajat în vederea meciului de Liga de peste 5 zile. Și Ibrahimović este omul care vrea să stea pe teren de la un capăt la altul al meciurilor atunci când ne dorează. Repet, rămași acasă, Silva, Javier Pastore, Lavezzi, Angel Di Maria, David Luiz, Edison Cavani, Van der Wiel, chiar și Kevin Trapp, oameni care au fost folosiți în acel turneu din Qatar. Sigur că Qatar Sports Investments, având în posesie această echipă a PSG-ului, organizează în așa fel programul încât PSG-ul să ajungă măcar o dată pe an și acolo în rezul mijlociu. E aici pericol, căritura liberă. No! Arbitrul a văzut o simulare. Apoi încă o intervenție a lui Lasaj, care spune că a fost fault. Minge tot pentru Paris Saint-Germain. Acesta este Planck. Hai să vedem. Da, își strecoară piciorul acolo tocmai pentru a da impresia că a fost faultat. A văzut bine la Sanchi. Este Matuidi. Intră Marquinhos. Marquinhos, care nu e foarte, foarte mulțumit cu acest statut de rezervă. Au fost câteva răbuniri de ale sale și la antrenament și câteva intervenții, interviuri sau fine la conferințe de presă. Și se vorbește despre o plecare a lui Marquinhos, în care a fost adus în urmă cu aproape 3 ani la PSG, a venit de la AS Roma, a dat bani mulți atunci pentru aducerea sa, mai bine de 31 de milioane de euro. Roma a luat de la Corinthians pentru 3 milioane în 2012. E adevărat, bani mulți și aceia, dacă să te gândești că Marquinhos avea 18 ani. Dar se vorbește acum că Marquinhos ar fi urmărit de aproape de Real și de Chelsea. Minge aruncat în careu. În PMB. Minge pe care Stambulin are și să mai degajeze. Ușor dezorganizat aici Paris Saint-Germain s-a părut. Intrare tare aici de galben. Lur a zâmbit aici.
Însă cred că acest cartonaș galben este dat cât se poate de corect. Chiar dacă atinge mingea, îl ia apoi cu fulgi cu tot și pe adversarul său. Minge pentru Ibrahimović, care deviază foarte bine pentru apariția lui Augusta. Augusta driblează, mingea ricoșează însă. Tambuli pentru Ibrahimović. Marquinhos. Pasă pentru Ibra și cred că era cât pe ce să vedem un autogol. Plouă parcă din ce în ce mai tare. Da. Picior băgat acolo de fundașul central al lui Oascal, de Crita. Să mingea putea să ajungă în plasă. Terenție bună totuși, pentru că Ibrahimović era într-o poziție excelentă de a sprinta spre poartă. Ibrahimović a avut trei bune ocazii în acest meci și o a patra concretizată. Dan Blanc, care stă în ploaie. Minge recuperată. Dar Oascal trebuie să recunoaște că a avut o atitudine curajoasă încă de la startul partidei. Au jucat aproape perfect în defensivă. Încă 6 minute până la finalul acestui meci de Cupa Franței. Paris Saint-Germain conduce prin golul lui Ibrahimović. Un gol venit după aproape o oră de joc, în care Oascal a fost o echipă surprinzătoare totuși. Venind din Liga 4 de amatori, a înregistrat 60 de minute în fața campioanei Franței și deținătoarei cupei. Un pic mai sus Oascal, la pressing. Sigur că aici PSG-ul știe foarte bine ce are de făcut. Din câteva atingeri au ieșit din propria jumătate. Destul de fizic acest duel. Lucas a rezistat, însă a fost împins vreo 20-30 de metri. Ibrahimović se întoarce încă o dată foarte bine. Pasă acolo pentru cursa lui Orie, lui Augustin. Ieșit din poartă Samson, cât pe ce să încaseze un super gol. Ibrahimović fizic, prea fizic în acest duel. I-a dat un ghiunt pur și simplu lui Planck și l-a aruncat în afara terenului. Descotorosit de el ca și cum n-ar fi însemnat nimic. Încă o dată, momentul în care nu cred că mingea era pe cadrul porții, cred că ducea pe lângă. Unghiul n-a fost suficient de bun, dar iată, aici se vede. Dar oricum, spre lauda sa, Samson a fost acolo. Sofian Nagy intră în locul lui Buargea. Ultima schimbare operată de Oascal. 3 minute și jumătate până la finalul acestei partide și sigur că pentru a 26-a oară consecutiv Paris Saint-Germain va trece de
această fază a competiției și va ajunge tur al 9-lea practic al Cupei Franței, dacă stăm să ne gândim. E adevărat însă că echipele din Liga 1 abia au intrat. Multe tururi pe eliminare, echipe din Liga 6, 7 chiar, la început. Să nu uităm încă o dată că acest Oascal a produs marea surpriză în turul anterior, când a reușit să elimine Metz 2-1. A comis chiar cu 2-0. Ibrahimović. Arbitrul n-a văzut nimic neregulamentar la această intervenție asupra lui Ibra. Sunt câteva decizii, aș spune eu, pro-gazde, eronate, dar fine, nu cât să influențeze scorul. Oscar nu mai are însă acum nimic de pierdut. A jucat foarte bine. E o izbândă de pus în CV, într-adevăr, să primești un singur gol de la una dintre cele mai bune echipe din Europa în momentul lui. Și dacă se termină 2-0 pentru PSG, va fi o reușită în sine pentru Oscar. Lucas Moura, în al duel fizic, din nou ai zice că și aici era de fault. Însă Lasaj era destul de departe și a lăsat jocul să continue. Am văzut o minge de la Kimpembe până la Orie. Sirigu a văzut și a atins mingea foarte rar în această repriză a doua. Mota mai departe până la Kurzawa. Marquinhos. Se limitează la a ține de minge oamenii PSG în condițiile în care Oascal a adus 5-6 oameni în jumătatea adversă. Verratti nu primește mingea, însă până la urmă acolo e Orie. Pasă bună din prima, Verratti în stânga pentru apariția lui Lucas. Lucas a dat impresia că își pregătește șutul. Ibrahimović se luptă să se descotorosească de noul intrat, Fernandez. În mijlocul terenului, Acli, mingea se întoarce la el. Acli în dreapta pentru apariția lui Nagy, însă nu poate să treacă chiar de 3 jucători de la PSG. Depășise 2. 3 minute suplimentare. Verratti pasă înapoi. Jucătorii lui Paris Saint-Germain aproape că nu vor să mai alerge. Lasă pe Verratti să țină de minge. Foarte statici. De altfel, pe tot parcursul acestei partide, efortul depus de jucătorii lui PSG, cu câteva excepții, a fost minim. Au fost câteva urcări ale lui Kurzawa în stânga sau ale lui Orie în dreapta. Verratti care a alergat probabil cel mai mult și cam atât. Ibrahimović s-a mișcat mai mult pentru a se ține cald, însă iată pe Kurzawa care reușește să se întoarcă acolo foarte frumos. Augustin are șansa să se remarce cu un gol aici pe final. Augustin trece, șutul cu piciorul stâng și reflexul lui Samson. La 2-0, sigur că orice vis al lui Oascal a fost deja anulat. Aici Ibrahimović mai devreme se sprijinea de bară.
Tambuli pentru Lucas. Mai puțin de 2 minute până la finalul acestor prelungiri. Intrăm în ultimul minut cât de curând. PSG, echipă cu mult prea multă experiență pentru a nu ține aici de minge suficient. A fost un fault în atac însă. Poate ultima șansă aici pentru Ascan. Mingea a fost scăpată în afară. Vine să arunce Curzaua. N-aș spune că a fost chiar un joc entuziasmant pentru fanii lui PSG. Poate că ei s-ar fi așteptat să vadă 3-4 goluri marcate în fața unei echipe din eșalonul 4, echipă de amatori, însă până la urmă au depins de golul lui Ibrahimovic. Nu erau semne că PSG-ul, după cum jucase în prima repriză, va izbuti să câștige fără probleme și nici măcar n-a făcut-o fără prea mari probleme. A fost un gol destul de norocos până la urmă marcat. Se termină această partidă, victorie pentru Paris Saint-Germain. Aici Laurent Blanc își felicită adversarul, antrenorul lui Oascal. Oascal care a rezistat o oră în cap în fața lui Ibrahimovic, o spune. Ibrahimovic, după ce a avut alte 3 oportunități, a reușit să marcheze finalmente și acesta este scorul final. Oascal, Paris Saint-Germain 0-1 în Cupa Franței. La revedere!